Peste 700 de instituții de învățământ general din Republica Moldova, adică aproximativ 60% din numărul total al acestora, vor utiliza în anul de studii 2025-2026 sistemul informațional Catalogul Electronic. Platforma asigură digitalizarea procesului educațional și facilitează comunicarea directă dintre profesori și părinți. Potrivit Ministerului Educației și Cercetării, cifra este în creștere față de anul precedent, când doar o jumătate dintre școlile din Republica Moldova foloseau acest sistem. Catalogul electronic oferă acces la date privind reușita și frecvența elevilor, evaluări, note, absențe, comentarii ale profesorilor, precum și la informații despre temele predate și temele pentru acasă. În perioada 9-15 septembrie curent, Ministerul de Resort va organiza sesiuni de instruire online pentru școlile care implementează catalogul electronic pentru prima dată, dar și sesiuni de informare pentru instituțiile care deja utilizează platforma. Lista actualizată a instituțiilor care implementează catalogul electronic și instrucțiunile de acces pentru părinți sunt disponibile pe site-ul oficial al Ministerului Educației și Cercetării.